pădurile adânci ale emisferei nordice, din Carpați până în Alpi, din taigaua siberiană până în pădurile răcoroase ale Canadei, viața se desfășoară într-o ordine tăcută, neîntreruptă de secole. Sub coroanele înalte de brad, de pin și de fag, lumina dimineții pătrunde în fâșii subțiri, iar aerul poartă mirosul umed al mușchiului și al frunzelor vechi. Acolo, între rădăcini și ramuri, o siluetă mică, agilă, își face loc cu precizie. Șterul. El nu este un prădător zgomotos și nici o vietate timidă. Trăiește în echilibru cu tot ce îl înconjoară, un fel de legătură vie între pământ și cer, între umbră și lumină. Cu trupul suplu, blana catifelată și ochii mereu atenți, Șderul pare că știe fiecare cotlon al pădurii, fiecare foșnet care anunță o schimbare. Printre picuri de rouă și aburi de ceață, pădurea se trezește iar la viață. Nu e lumină, dar nici întuneric, doar aburii joacă un dans feric. Când omul încă doarme, pădurea prinde viață. Sub ramuri de brad lumina se înalță. Un trup mic se mișcă, tăcut printre pietre, își scrie destinul în umbri discrete. Ochii lui argint ard ca două lumini, pândind în umbră printre frunze și spini. Între cer și pământ e o fantomă tăcută ce ține pădurea în viață țesută. Între umbră și lumină Șderul veghează, șoaptele codrului blând îl urmează. Fără el pădurea își strigă durerea, iar echilibrul își pierde puterea. Dar omul coboară cu pasul grăbit și taie pădurea ce l-a ocrotit. Se clatină codrul, pădurea tresare și Șderul dispare din umbra cea mare. Pădurea tace și timpul se oprește. În frunze uscate doar vântul șoptește. Fără Șder, viața rămâne pustie, o amintire ce parcă nu mai învie. Natura nu plânge, doar așteaptă. Tot ce pare sfârșit se îndreaptă. Un fir de iarbă răsare din nou, căci viața e un ciclu, un veșnic ecou. Dar timpul lucrează cu mâini nevăzute, răsar muguri noi din ramuri tăcute. Pământul respiră, iar frunza tresaltă.
se desface curată. Între umbră și lumină jderul veghează, șoaptele codrului blând îl urmează. Fără el pădurea își strigă durerea, iar echilibrul își pierde puterea. Se întoarce și jderul încet printre pietre, cu pași fără zgomot pe urme discrete. Pădurea îl primește, iar vântul îl cheamă spre culcușul adânc, unde așteaptă o mamă. Ziua se ascunde în scorburi, printre trunchiuri prăbușite sau în desișuri de rădăcini, iar odată cu venirea nopții, pădurea devine scena lui. Mișcările sunt tăcute, calculate, aproape coregrafice, nimic la întâmplare. Fiecare pas, fiecare oprire, fiecare tresărire are rostul ei, parte din ordinea veche a ecosistemului. Pentru ochiul grăbit poate părea doar o umbră care se strecoară printre frunze, dar pentru pădure el este o piesă de rezistență, un mecanism de reglaj fin care menține viața în echilibru. Controlează populațiile de rozătoare, răspândește semințe, curăță resturile și, fără să știe, devine pasnicul invizibil al ordinii naturale. Acolo unde dispare, tăcerea pădurii se schimbă, rozătoarele se înmulțesc, prădătorii își pierd teritoriile, iar ritmul naturii se rupe. De aceea, jderul este mai mult decât un animal de pădure, este un simbol al armoniei dintre instinct și măsură, o prezență care nu domină, ci completează. Privit din depărtare, jderul pare doar o umbră brună care se mișcă printre trunchiuri, dar la o privire atentă se dezvăluie un trup proiectat pentru tăcere și precizie. Corpul său este suplu și alungit, ca o linie desenată dintr-o singură mișcare, ce îi permite să pătrundă prin spații atât de înguste încât par inaccesibile altor animale. Elastic ca un arc format din mușchi și tendoane, poate sări 3-4 metri dintr-o creangă în alta, fără ezitare. Picioarele, scurte, dar puternice, îi oferă o agilitate remarcabilă. Poate urca pe trunchiuri abrupte până la 35 de metri înălțime și poate coborî cu capul înainte de pe trunchiuri, o abilitate rară la mamiferele carnivore. Blana este deasă și mătăsoasă, una dintre cele mai fine din lumea mamiferelor mici. Nu este doar un simplu veșmânt, conține peste 25.000 de fire de păr pe centimetru pătrat, o densitate comparabilă cu cea a zibelinei, cea mai fină blană naturală din lume. Sub fiecare fir lucios se ascunde o arhitectură vie, 2 straturi, unul fin, dens și cald, altul lung și neted care respinge apa. Așa se face că jderul poate străbate ore întregi prin zăpadă, prin ploaie sau rouă, fără ca blana să se ude în profunzime. De asemenea, îl izolează fonic. Fiecare fir de păr absorbe o parte din sunet, ceea ce contribuie la mișcarea lui aproape complet tăcută. Blana jderului reacționează la temperatură, firele de acoperire se ridică ușor în frig,
prin mici mușchi cutanați, mărind stratul izolator de aer. Este practic un păr viu care își reglează eficiența termică. În plus, firele sunt ușor electrizabile natural, ceea ce le face să se respingă ușor între ele, păstrând volumul constant, chiar și după ploaie. Culoarea se schimbă odată cu lumina. În zori e brun-aurie, la amiază arămie, iar noaptea aproape neagră. Firele împrăștie lumina asemenea unei oglinzi moi. De aceea, vechii negustori de blănuri spuneau că jderul poartă lumina pădurii pe spate. Fiecare jder are o pată caracteristică pe gât și piept, ca o amprentă biologică. Ca o mică flacără, îl deosebește de rudele sale apropiate. Niciun desen nu seamănă cu altul. E semnul propriei identități, o amprentă lăsată de pădure pe pieptul fiecărui jder. La Martes martes, jderul de pădure e galben-aurie, adesea în forma literei V, ca o scânteie ascunsă în blană. La Martes foina, jderul de piatră, e albă, neregulată, uneori dublă, asemenea unei dâre de zăpadă. Cercetătorii pot recunoaște indivizii după forma exactă a acestei pete, la fel cum am recunoaște o față umană. În natură, acest contrast are și un rol vizual subtil. Ajută la comunicarea vizuală între indivizi, mai ales în perioadele de împerechiere. Ochii mari și întunecați par mereu în alertă. În ei se reflectă o inteligență tăcută, amestecată cu o prudență aproape umană. Urechile rotunjite îi amplifică auzul, iar botul subțire ascunde un simț olfactiv extrem de dezvoltat. Coada stufoasă și lungă funcționează ca un giroscop natural, îi menține echilibrul atunci când se deplasează pe crengi sau când schimbă brusc direcția în aer. Labele sunt prevăzute cu gheare necontractile și pernuțe late, care îi permit să se miște sigur pe scoarța umedă sau pe zăpadă. Greutatea, distribuită uniform, face ca urmele lui să pară mai ușoare decât sunt în realitate. Cu o greutate de la 1 până la 2 kg, jderul reușește performanțe fizice care depășesc de multe ori proporțiile sale. Totul în el este măsurat. Forța, tăcerea, precizia. Nimic nu e risipit. Când se oprește, pare sculptat din copac. O linie brună ce continuă trunchiul. În mișcare devine un impuls, o undă de viață care traversează pădurea. Deși puțini îl zăresc, jderul poartă o istorie veche, întinsă pe mii de kilometri și milioane de ani. Face parte din familia mustelidelor, același neam care a dat lumii nevăstuica, hermelina, dihorul, vidra și bursucul. O familie de carnivore mici, dar uimitor de versatile, care s-au adaptat la aproape orice mediu de pe planetă. Genul Martes, din care face parte jderul, s-a răspândit în urmă cu sute de mii de ani în toată emisfera nordică. Astăzi, descendenții lui trăiesc din peninsula iberică până în munții Ural, din insulele Japoniei până în taigaua Siberiei și din Alpii elvețieni până în Carpații românești. În America de Nord, rudele sale, Martes americana și Martes penanti, cutreieră pădurile de pin și de arțar sub lumina aurorei boreale. Europa găzduiește două dintre cele mai cunoscute specii: jderul de pădure, Martes martes, iubitor al pădurilor dese, umede, tăcute, departe de om, și jderul de piatră, Martes foina,
mai îndrăzneț, apropiat de sate și gospodării, adesea întâlnit în poduri sau ziduri vechi. Dacă jderul de pădure e fiul liniștii și al umbrarului de brazi, jderul de piatră e adaptatul neobosit, care a învățat să trăiască în apropierea omului fără a-i cere nimic. Este mai îndrăzneț, mai curios și mai deschis către schimbare. În zonele de deal și de câmpie, acolo unde pădurile au fost tăiate sau fragmentate, jderul de piatră a coborât către sate. Acolo a descoperit alte adăposturi, poduri, șuri, hambare, ruine sau chiar mansarde. Locurile liniștite și călduroase din apropierea caselor i-au devenit noul habitat. Pe timpul zilei se ascunde între grini sau ziduri, iar noaptea iese la vânătoare, strecurându-se pe acoperișuri, sărind garduri și umblând pe drumuri pustii. De multe ori trece neobservat, deși poate locui luni întregi la câțiva metri de oameni. Hrana lui s-a diversificat. Pe lângă șoareci și păsări, mănâncă fructe de livadă, ouă de găină, ba chiar și resturi de la oameni. Această flexibilitate alimentară explică de ce jderul de piatră s-a răspândit atât de mult. Se adaptează oricărui context, de la sate liniștite până la periferia orașelor. Este un animal extrem de curios și ingenios. Poate deschide lăzi, poate să ridice capace, poate să urce pe pereți verticali sau chiar pe cabluri. Mișcările lui sunt sigure și silențioase, aproape feline. Uneori explorează podurile și acoperișurile doar din curiozitate, lăsând în urmă urme de praf sau obiecte răsturnate. Spre deosebire de jderul de pădure, care evită contactul cu omul, jderul de piatră își împinge limitele. A fost observat trecând prin orașe mici pe acoperișurile blocurilor, în căutare de hrană. Dar chiar și în preajma omului rămâne un animal de taină. Nu lasă urme sonore, nu creează panică, doar prezență discretă. În Asia, speciile înrudite s-au adaptat la medii foarte diferite. Unele trăiesc în pădurile de bambus, altele în munții înzăpeziți ai Himalaiei sau în pădurile tropicale de pe versanții Indiei. Zibelina, sau Martes zibelina, ruda lui siberiană, a fost multă vreme simbolul luxului european, datorită blănii sale fine, lucioase și rare. În tropicele muntoase ale Indiei trăiește jderul Nilgiri, cu gât galben ca soarele dimineții. Iar în Japonia, jderul Melampus, mic și alert, poartă în blană reflexele arămii ale arțarilor toamna. Deși formele și culorile diferă, toate aceste specii poartă același tipar al perfecțiunii naturale, trupul flexibil, instinctul calculat, tăcerea mișcării. Oriunde s-ar afla, jderul joacă același rol, menține echilibrul. Prezența lui e semn că pădurea este sănătoasă, că lanțurile trofice funcționează, că tăcerea nu e moartă, ci plină de viață. Acolo unde el dispare, pădurea își pierde din armonie. De aceea biologii îl consideră indicator ecologic, o prezență care vorbește fără cuvinte despre starea reală a naturii. Într-o pădure sănătoasă, nimic nu există la întâmplare. Fiecare vietate are un rost, iar jderul este una dintre rotițele fine ale acestui mecanism ecologic. Deși mic, el reglează echilibrele dintre prădător și pradă, între viață și degradare. Ca prădător de vârf de talie mică, jderul controlează populațiile de rozătoare, șoareci de pădure, pârși, micromamifere care altfel ar devora semințele și puieții tineri.
Un singur jder poate consuma într-un an peste 1000 de rozătoare. Prin asta protejează regenerarea naturală a pădurii și contribuie la menținerea unui sol sănătos. Dar rolul său nu se oprește la vânătoare. Este și dispersor de semințe. Vara și toamna, dieta lui include fructe de pădure, afine, zmeură, merișoare, măceșe, prune sălbatice. Multe semințe trec intacte prin tubul digestiv și ajung, odată cu excrementele, în alte zone fertile. Astfel, jderul plantează, fără să știe, devenind un mic grădinar al pădurii. Prin prezența lui, oferă și o măsură a sănătății ecosistemului. Are nevoie de păduri mature, cu arbori bătrâni, scorburi, desișuri și liniște. Acolo unde jderul persistă, înseamnă că lanțurile trofice funcționează. Unde lipsește, pădurea e fragmentată, e slăbită, dezechilibrată. Deși e un vânător, el nu acționează din impuls sau din lăcomie. Își urmează instinctul cu o precizie care pare disciplină. Nu ucide mai mult decât are nevoie. Această măsură naturală îl face un exemplu de eficiență biologică. În lanțul trofic, jderul împarte teritoriul cu alte carnivore mici. Dihorul domină solul, nevăstuica desișurile joase, iar jderul ramurile. Această împărțire tăcută a spațiului reduce competiția și stabilizează comunitatea. Uneori se hrănește și cu resturi de pradă lăsate de alții. Este un scavenger parțial, contribuind astfel la reciclarea rapidă a materiei organice și la limitarea agenților patogeni. Privit astfel, jderul este mai mult decât o specie. Este un simbol al echilibrului ecologic. Prin vânătoare controlată, prin răspândirea semințelor și prin prezența sa discretă, el țese împreună firul nevăzut al pădurii. Atâta timp cât jderul rămâne, pădurea respiră regulat. Când soarele se stinge dincolo de creasta pădurii, iar vântul se domolește printre ramuri, jderul iese din adăpostul său. Pentru oameni, noaptea e vremea somnului și a visării. Pentru el, noaptea este un început. Activitatea jderului începe la apus și se sfârșește la răsărit. În acele ore în care ochiul omului nu mai vede, pădurea se luminează pentru el și devine scena pe care viața se mișcă fără zgomot. Din scorbura lui ascunsă, trupul subțire se întinde ușor, cu mișcări fine, aproape feline, alunecă printre trunchiuri. Pe mușchiul umed nu lasă urme, doar aerul tresare ca și cum i-ar fi trecut o idee prin minte. Jderul este un maestru al mișcării silențioase. Coada stufoasă îi servește drept cârmă, iar labele moi îl poartă peste ramuri cu o precizie ce pare coregrafie. Urcă fără zgomot, sare între crengi, se oprește o clipă, ascultă, apoi dispare din nou. Totul se întâmplă în tăcere, dar cu o ordine perfectă, ca o muzică pe care doar pădurea o aude. Când vânează, jderul nu se grăbește, nu urmărește prada la întâmplare, ci o așteaptă. Răbdarea este cea mai eficientă armă. El nu vânează din instinct de ucigaș, ci din nevoia de a trăi. Așteaptă, miroase aerul. Când prada se apropie, atacul e rapid, precis și fără risipă de energie. Apoi urmează liniștea.
Jderul se hrănește cu rozătoare, cu păsări mici, cu ouă și insecte, iar vara își completează dieta cu fructe și semințe. Totul în comportamentul lui trădează o inteligență adaptivă, instinct combinat cu observație. Ziua, jderul se retrage în adăposturi ascunse, în scorburi adânci, în crăpături de stâncă, în trunchiuri prăbușite și rădăcini groase de copac sau chiar în vizuini părăsite. Acolo își crește puii și se ferește de prădători. Dar odată cu lăsarea serii, revine la suprafață. Traseele lui sunt aproape fixe, poteci invizibile pe care le repetă noapte de noapte, semn al unei orientări remarcabile. Mișcările par o coregrafie a pădurii. Urcă pe trunchiuri, sare între ramuri, se oprește o clipă, ascultă, apoi dispare din nou. Pentru el, spațiul tridimensional al pădurii nu are obstacole. De la sol până în vârful copacilor, fiecare nivel îi este familiar. Jderul trăiește fără să tulbure. Nu are nevoie să cucerească nimic. Există în armonie cu tot ce îl înconjoară, o prezență care completează liniștea, nu o sparge. În ochii lui mici și strălucitori se reflectă ordinea unei lumi vechi care funcționează perfect, fără zgomot și fără grabă. El nu domină pădurea, o slujește. Nu caută teritorii noi, ci păstrează ordinea celor vechi. În ochii lui, mici și luminoși, se oglindește noaptea întreagă. Mirosuri, sunete, vibrații, curenți de aer. Pentru el, întunericul nu e lipsă de lumină, ci o hartă vie. Fiecare foșnet e un reper, fiecare suflare a vântului, o direcție. Lumea lui nu se vede, se simte. Acolo, în mijlocul acestei simfonii nevăzute, jderul e doar un instrument între altele, dar fără el, melodia s-ar destrăma. Dacă pentru om pădurea pare că adorme odată cu el, pentru jder, abia atunci începe viața. În întuneric, acolo unde ochiul omului nu mai vede, el pășește cu o siguranță uimitoare. Tot trupul este un instrument, acordat la muzica tăcută a nopții. Ochii jderului sunt adaptați pentru lumina slabă. Retina conține un număr mare de celule bastonași, sensibile la mișcare, dar nu la culoare. Astfel, el percepe lumea în tonuri discrete de gri verzui și albastru pal, dar nu în culori vii. În spatele retinei se află o structură numită tapetum lucidum, o peliculă reflectorizantă care amplifică lumina. Aceasta explică acea strălucire rece, metalică, ce se vede uneori în ochii lui când o lanternă îi prinde privirea. În întuneric total, ochii devin adevărate oglinzi sensibile. Fiecare rază de lumină este multiplicată și folosită. Privirea lui, strălucind rece în noapte, nu e doar frumusețe, e un miracol al adaptării. Dacă vederea îi este rafinată, auzul este instrumentul principal. Jderul poate percepe frecvențe înalte, inclusiv ultrasunetele emise de șoareci, de lilieci sau insecte. Pentru el, noaptea nu e tăcere, e o orchestră de sunete fine, foșnetul frunzelor, bătaia aripilor, chițăitul unui șoarece, freamătul vântului printre ramuri. Din aceste semnale, el compune o hartă sonoră a pădurii. Fiecare vibrație îi spune unde să calce, când să se oprească și ce se mișcă dincolo de trunchiuri. În liniștea nopții, urechile rotunde și sensibile devin adevărate antene. Nasul jderului ascunde o lume invizibilă pentru noi. În nările lui se ascund milioane de receptori olfactivi, aproape la fel de mulți ca la câinii de vânătoare.
Prin miros, el citește aerul. Află nu doar cine a trecut pe acolo, ci și când și cu ce intenție. În ce stare era animalul? Era flămând, speriat sau în călduri? Pentru el, mirosul este limbajul complet al pădurii. Ceea ce pentru om e doar aer curat, pentru jder e o bibliotecă de informații. Sub labe, pernuțele moi și nervii sensibili detectează vibrațiile solului. Fiecare frunză călcată, fiecare tremur al scoarței devine un semnal. Vibrizele, acele mustăți lungi și flexibile, îi oferă o imagine tactilă a spațiului, măsurând distanțe și obstacole, chiar și în întuneric complet. Coada, lungă și elastică, funcționează ca un stabilizator fin, corectând orice dezechilibru. Pentru om, pădurea este o tăcere densă. Pentru jder, este o lume plină de semne. El nu are nevoie de lumină ca să vadă, nici de cuvinte ca să înțeleagă. Fiecare adiere, fiecare miros, fiecare vibrație poartă un sens. În felul lui tăcut, jderul percepe pădurea ca pe un organism viu, iar el însuși este una dintre celulele sale. Jderul este, prin natura sa, un animal singuratic. Nu are nevoie de haită, nici de tovărășie. Îți stabilește un teritoriu clar delimitat pe care îl cunoaște în detaliu. Acest teritoriu, de câțiva kilometri pătrați, este marcat prin secreții glandulare și picături de urină lăsate la rădăcina copacilor sau pe pietre. Pentru noi nu înseamnă nimic. Pentru un jder e o hartă clară, un avertisment tăcut. Până aici este lumea mea. Când un intrus pătrunde în acest spațiu, aerul se schimbă. Jderul adulmecă, ridică botul și ascultă. Poate afla dintr-o singură adiere cine e străinul, ce vârstă are, ce sex, cât de aproape se află. Dacă simte pericolul, trupul îi se arcuiește, iar coada stufoasă se înfoaie ca o flamură. Privirea devine fixă, un mormăit abia auzit se ridică din gât. E avertismentul lui, scurt, clar, fără ostentație. De cele mai multe ori, confruntarea nu se transformă în luptă. Urmează un dans tăcut de ocoliri, de priviri și opriri prudente, o formă de evaluare reciprocă. Apoi, cel mai slab cedează și dispare în desiș, fără zgomot, fără urme. Doar în cazuri foarte rare, întâlnirea se transformă în confruntare directă. Atunci izbucnește o luptă scurtă, explozivă, cu mușcături rapide și sunete guturale. Dar, la fel de repede, totul se termină. Instinctul de conservare învinge repede impulsul de a ieși învingător. O rană mică ar putea fi fatală într-o iarnă grea. În relațiile cu alte specii, jderul dă dovadă de o inteligență adaptivă. E atent și calculat. O nevăstuică e prea mică pentru a-i stârni interesul. O lasă să treacă. Când întâlnește un dihor, îl urmărește câteva clipe, mai degrabă curios decât agresiv. Îl sperie doar cu o zvâgnire de coadă, apoi se oprește și îl lasă în pace. În fața unei vulpi, însă instinctul îi dictează alt comportament. Se ridică pe labele din spate, adulmecă aerul și se cațără rapid pe cel mai apropiat copac. De acolo observă calm, cu acea tăcere a animalului care știe că siguranța se află la înălțime. Astfel de momente sunt dovezi ale prudenței înnăscute.
Jderul nu caută conflictul, ci echilibrul. El știe când să lupte, dar mai ales când să se retragă. În lumea lui, victoria nu înseamnă supunerea celuilalt, ci conservarea propriei libertăți. Cercetătorii care l-au observat în habitat natural spun că jderul are un comportament surprinzător de calculat. Nu acționează haotic, nu se lasă condus de impulsuri. Fiecare mișcare pare precedată de o decizie. Această formă de luciditate instinctivă îl face un prădător inteligent, dar și un simbol al cumpătării naturale. Într-o noapte de vară, naturaliștii au observat o întâlnire rară, un jder și o pisică sălbatică, față în față pe aceeași potecă. Pisica s-a arcuit, gata de atac, dar jderul s-a oprit. S-au privit câteva secunde, în tăcere. Apoi, fiecare a plecat pe drumul său, ca două umbre care se recunosc. În lumea jderului, victoria nu înseamnă supunere, înseamnă echilibru. El nu vânează din orgoliu și nu luptă din mândrie, folosește forța doar când natura nu-i oferă altă cale. În rest, pădurea e un loc al înțelegerilor tăcute, un teritoriu al respectului. În mijlocul verii, când pădurea atinge apogeul vieții și aerul miroase a fructe coapte, începe pentru jder una dintre cele mai tainice perioade din viața lui, perioada împerecherii. Este singura etapă din an în care devine cu adevărat sociabil. Masculul își părăsește temporar teritoriul și urmează dârele olfactive lăsate de femele, semnale chimice, abia perceptibile pentru alte specii, dar clare pentru el ca un drum luminat. Căutarea poate dura ore sau zile. Când o găsește, nu se apropie direct. Se învârte în jurul ei, o urmărește tăcut, o provoacă la joc. Femeia, la rândul ei, răspunde prin mișcări scurte, neașteptate, de parcă l-ar pune la încercare. Aceste urmăriri, întrerupte de momente de liniște, pot dura mult. Între cei doi se stabilește un ritm al apropierii și al răbdării, un fel de dialog fără cuvinte, în care fiecare așteaptă semnalul celuilalt. E un dans al apropierii, o joacă a naturii în care prudența se împletește cu dorința. Când acceptarea devine clară, masculul se apropie lent, iar împerecherea are loc. Masculul o prinde de ceafă, o ține nemișcată, dar nu din violență, ci din instinct. Actul împerecherii poate dura neobișnuit de mult pentru un animal de talie mică, uneori până la o oră. Este o succesiune de mișcări precise, alternând tensiunea cu repausul, ca o respirație a pădurii însăși. După aceea, jderii se liniștesc. Petrec câteva ore împreună, curățându-și blana și odihnindu-se unul lângă altul. Apoi, fiecare pleacă pe drumul lui. Nu există despărțire, doar împlinirea unui ritm. Masculul matur se poate împerechea cu mai multe femele, dar nu se mai întoarce. Femeia rămâne singură, purtând în ea sămânța unei noi generații. Masculul nu participă la creșterea puilor, dar rolul lui s-a împlinit. A asigurat continuitatea unei linii aproape neschimbate de milenii. Femeia poartă în sine un mecanism curios, comun familiei mustelidelor, implantarea întârziată a embrionului. Deși fecundarea are loc vara, dezvoltarea embrionară începe abia la sfârșitul iernii. Astfel, puii se nasc primăvara, exact când pădurea renaște și hrana devine din nou abundentă.
Nașterea are loc într-un adăpost sigur, o scorbură, o vizuină părăsită sau un desiș de rădăcini, căptușit cu mușchi și pene. Femeia aduce pe lume între 2 și 5 pui, orbi și aproape fără păr, care cântăresc doar câteva zeci de grame. Primele săptămâni sunt critice. Mama nu se îndepărtează de cuib, îi hrănește, îi curăță și îi apără cu o hotărâre ce contrastează cu discreția ei obișnuită. După o lună, puii își deschid ochii. Încep să exploreze, să sară stângaci și să repete mișcările mamei. Ea îi învață fără sunete, prin exemplu, prin privire, prin imitație. Tot ce știu, cum să urce, cum să vâneze, cum să asculte, se transmite instinctiv. Toamna, tinerii șderi se despart de mamă și își caută propriul teritoriu. Unii supraviețuiesc iernii și trăiesc până la 8, uneori 10 ani. Puțini ajung bătrânețea, dar fiecare generație lasă locul următoarei, fără ruptură, fără grabă. În lumea șderului, viața nu se măsoară în ani, ci în continuitate. Împerecherea între speciile diferite, precum șderul de pădure și cel de piatră, este foarte rară și, de obicei, nefertilă. Diferențele genetice și comportamentale păstrează claritatea fiecărei specii. Cu alte animale, precum dihorul, hermelina sau nevăstuica, împerecherea este imposibilă. Codurile chimice și semnalele de recunoaștere nu coincid. Natura a trasat granițe subtile, dar ferme. Astfel, șderul își continuă existența în același ciclu vechi. Vara, întâlnirea. Iarna, așteptarea. Primăvara, viața nouă. O succesiune ordonată în care timpul pare că respiră odată cu pădurea. Deși este agil și prudent, șderul nu este neatins de pericol. În pădure, fiecare viețuitoare are un rol, dar și un risc, iar echilibrul pe care îl menține este același care îi pune viața la încercare. Dușmanii săi sunt puțini, însă redutabili. Bufnița mare de pădure, vulturul, acvila și uliul porumbar pot ataca puii sau tinerii neexperimentați. Pe sol, vulpea și râsul îl pândesc adesea în tăcere, iar în unele regiuni, lupul nu ezită să-l prindă dacă are ocazia. În fața lor, șderul se apără prin inteligență, nu prin forță. Își schimbă rapid direcția, se refugiază în scorbură, urcă pe copaci sau dispare în desișuri, devenind una cu umbra. Dar cel mai mare pericol nu vine din pădure, vine de la om. Timp de secole, șderul a fost vânat pentru blana sa fină, una dintre cele mai căutate din lume. În Evul Mediu, hainele nobililor și veșmintele clerului erau împodobite cu blană de șder. Zibelina, ruda siberiană, era socotită mai valoroasă decât aurul. Această goană după lux a dus în multe regiuni ale Europei la dispariția locală a speciei. Mai târziu au venit defrișările masive. Pădurile bătrâne au fost tăiate, iar habitatul șderului s-a fragmentat. Drumurile și exploatările forestiere i-au redus zonele sigure, iar liniștea, condiția existenței sale, a fost înlocuită de zgomotul permanent al omului. Astăzi, în Europa, șderul este specie protejată. Convențiile internaționale și legislațiile naționale interzic vânătoarea și comerțul cu exemplare vii sau cu blănuri. Populațiile s-au refăcut lent, dar vizibil, în special în Carpați, în Alpi,
în Scoția și în unele părți din Europa Centrală. În România, jderul de pădure, Martes martes, și jderul de piatră, Martes foina, sunt protejați prin lege. În zonele unde pădurea a fost lăsată să respire, jderul a revenit. Reapariția lui este considerată un indicator al refacerii ecosistemelor. Acolo unde omul se retrage, natura își reia cursul, iar jderul este printre primele semne că ordinea se restabilește. Totuși, pericolele moderne nu au dispărut. Drumurile intens circulate provoacă mortalitate accidentală. Substanțele chimice folosite în agricultură reduc resursele de hrană, iar schimbările climatice modifică treptat comportamentul speciilor de care depinde. Jderul nu are nevoie de protecție specială, ci de spațiu și liniște. Este suficient ca pădurea să-și urmeze ciclul firesc, iar el își va găsi singur locul. De aceea, conservarea sa nu este doar o problemă de biologie, ci și o lecție despre măsura omului în natură. De-a lungul timpului, relația dintre jder și om a trecut prin toate etapele posibile, de la vânat la simbol de lux, apoi la specie protejată. Ceea ce pentru jder a fost doar instinctul de a trăi, pentru om a devenit prilej de fascinație, de dorință și uneori abuz. Timp de secole, jderul a fost urmărit nu pentru ceea ce reprezenta, ci pentru ceea ce purta pe el. Blana sa, moale și lucioasă, era considerată una dintre cele mai fine din Europa. În Evul Mediu, pieile de jder serveau drept monedă de schimb, cu ele se plăteau impozite, dote și favoruri nobiliare. În Polonia și Rusia, negustorii aveau chiar o unitate de măsură numită koza sobolia, piele de jder. În spațiul românesc, blănurile de jder erau rezervate boierimii și clerului, iar în heraldică simbolizau bogăția și noblețea. Această cerere uriașă a dus în secolele 18 și 19 la o vânătoare intensă, mai ales în regiunile montane ale Europei. Capcanele, adesea momelite cu fructe fermentate, făceau adevărate ravagii. Jderul, curios din fire, era prins ușor. În multe regiuni, populațiile au scăzut drastic, iar în unele locuri, specia a dispărut complet din zonele joase. Apoi, defrișările au agravat declinul. Fără păduri bătrâne, fără scorburi și liniște, jderul nu mai avea unde să se adăpostească sau să-și crească puii. A fost nevoie de aproape un secol pentru ca mentalitatea omului să se schimbe. După anii 1960, odată cu apariția legislației moderne de protecție a faunei, jderul a început să fie privit altfel. Vânătoarea sa a fost interzisă, iar speciile Martes martes și Martes foina au fost incluse în listele europene de protecție. Astăzi, el figurează pe lista Uniunii Internaționale pentru Conservarea Naturii, la categoria risc scăzut de dispariție, dar cu protecție strictă. În România, ambele specii sunt ocrotite prin lege, iar capturarea sau comerțul cu exemplare vii sunt interzise. Pe lângă valoarea economică, jderul a stârnit mereu și curiozitatea oamenilor. Unii naturaliști au încercat să-l crească în captivitate pentru a-l studia mai îndeaproape. Deși se adaptează ușor la prezența umană, jderul nu poate fi domesticit. Rămâne o ființă liberă prin instinct. Chiar crescuți de mici, jderii devin neliniștiți după câteva zile, aleargă necontenit, rod gratiile, scot sunete scurte, iritante. Nu suportă limitele. Această neliniște nu este un defect, ci expresia unei inteligențe sălbatice, a unei naturi care nu se lasă posedată.
Există însă și cazuri în care puii crescuți de oameni s-au atașat de stăpânii lor, recunoscându-le vocea și apropierea. Dar și în astfel de situații rămâne o tensiune constantă, o energie a libertății care nu poate fi stinsă. Un jder închis își pierde luciul blănii și expresia privirii, devine o umbră a lui însuși. De aceea, biologia modernă vede în el o lecție despre limitele omului. Jderul nu este făcut să fie dresat sau înțeles pe deplin. Este o prezență care trebuie respectată, nu controlată. Atâta timp cât pădurea există, jderul va fi acolo, un pasnic tăcut al ordinii naturale. Și poate că în această tăcere stă adevărata lui frumusețe, nu în blană, ci în libertatea pe care o întruchipează. Deși rar văzut, jderul a rămas viu în imaginația oamenilor. În multe culturi europene și asiatice, el a fost privit cu un amestec de teamă, respect și curiozitate. În satele din Europa Centrală și de Nord, țăranul îl considera o ființă de hotar, prinsă între lumea omului și cea a pădurii. În tradiția românească, jderul apare adesea alături de rudele sale, de Hermelină și Nevăstuică, în povești și superstiții care amestecă observația cu mitul. Se spunea că noaptea aceste animale intră în grajduri și împletesc coamele cailor, lăsând dimineața noduri fine ca semn al trecerii lor. Nimeni nu le vedea, dar urmele rămâneau, fire de păr încurcate și o liniște ciudată. Pentru unii era semn de glumă nevinovată a pădurii, pentru alții o avertizare. Bătrânii spuneau că dacă jderul se arată aproape de sat, iarna va fi lungă. În nordul Europei, mai ales în Irlanda și Scoția, jderul, cunoscut sub numele de Pine Marten, era considerat un animal sacru al pădurii. Regina Medb, din legendele vechi ale eroilor Fianna, purta o blană de jder ca simbol al nobleței și protecției. Se spunea că jderul nu strică, ci doar pune la loc, o expresie care a devenit proverb despre cumpătare și echilibru. În America de Nord, popoarele Ojibwe îl venerau ca spirit strămoși. Clanul Marten, numit Wabisashi Ododem, era considerat neamul războinicilor, rapizi, disciplinați, loiali teritoriului lor. Pentru ei, jderul era un model de strategie și curaj tăcut. În Europa Centrală, imaginația populară i-a adăugat elemente de legendă. Se spunea că la vârful cozii ascunde o gheară magică, invizibilă, cu care își pedepsește dușmanii. Probabil această credință venea din admirația față de viteza și precizia lui în atac. Acolo unde jderul dispărea, oamenii spuneau că pădurea s-a îmbolnăvit, semn că el era perceput ca paznic al echilibrului natural. În spațiul slav și balcanic, blana sa era un simbol al valorii. În Croația medievală, pieile de jder erau folosite ca monedă de schimb, marturina sau cunovina. De altfel, până nu de mult, moneda Croației s-a numit cuna, purtând imaginea jderului, o dovadă că acest animal a rămas asociat cu munca, cu hărnicia și echilibrul. Astfel, din Scandinavia până în Carpați, din taigaua Asiei până peste ocean, jderul a fost mereu prezent în miturile oamenilor. Mic, discret, dar respectat, el a simbolizat inteligența, prudența și spiritul care nu caută glorie, ci armonie. Pentru om, jderul a fost pe rând prădător,
simbol și lecție, o imagine a legăturii dintre natură și măsură. De-a lungul secolelor, jderul a trecut din lumea pădurii în lumea simbolurilor și a cărților. Scriitorii l-au privit nu doar ca pe un animal curios și agil, ci și ca pe o expresie a inteligenței și a cumpătării, o ființă care trăiește în echilibru cu sine și cu mediul. În literatura română, numele jder a devenit celebru prin opera lui Mihail Sadoveanu, care a scris trilogia istorică Frații Jderi. Aici, jderul nu mai este ființa pădurii, ci un simbol al curajului, al loialității și vigilenței. Sadoveanu a ales acest nume nu întâmplător. În imaginarul popular, jderul era viclean, era rapid, dar drept, trăsături care se potriveau perfect eroilor săi moldoveni din vremea lui Ștefan cel Mare. Prin el, animalul real devenea emblema omului harnic și devotat, a celui care acționează cu mintea limpede și cu inima caldă. Mult înaintea lui Sadoveanu, Vasile Alexandrii a scris o poezie cu același titlu, Frații Jderi, unde termenul capătă valoare metaforică. Personajele sunt oameni iuți și curajoși, ca jderii, iar numele însuși devine un elogiu adus spiritului luptător și isteț. În literatura europeană, jderul apare în contexte mai variate, dar mereu încărcat de sens. În fabulele nordice, este adesea personajul viclean care scapă din capcane și îi păcălește pe vânători. În bazmele scandinave, unde animalele au glas și pădurea e plină de duhuri, jderul simbolizează inteligența ascunsă și echilibrul natural, un observator al lumii, nu un stăpân al ei. În scrierile ruse ale secolului al XIX-lea, precum cele ale lui Ivan Turgeniev, jderul apare ca spirit al taigalei, un companion al pădurarilor și al țăranilor care trăiau în armonie cu mediul lor. Turgeniev îl descrie cu admirație reținută, un animal modest, dar indispensabil, un lucrător al pădurii. În Franța Renașterii, cronicarul Olivier de la Marche și alți autori de curte amintesc blănurile de zibelina, ruda siberiană a jderului, ca semn al rafinamentului și al puterii. În picturi și poezii, femeile purtau coliere de jder, iar animalul devenea un simbol al eleganței și al misterului feminin. Mai târziu, în Anglia elisabetană, poeții l-au asociat cu curățenia, cu blândețea și grația naturală. În literatura modernă, jderul a fost redescoperit în poveștile ecologice și în literatura pentru copii. Autorii irlandezi și scoțieni contemporani îl readuc ca personaj pozitiv, protector al pădurii și al echilibrului natural. În aceste cărți, jderul nu mai este doar o curiozitate biologică, ci un simbol al reconectării omului cu natura. Astfel, de la legendele medievale la romanele moderne, de la Moldova lui Sadoveanu până la taigaua lui Turgeniev, jderul a rămas constant același, o punte între instinct și rațiune, între pădure și om, între viața sălbatică și reflecția conștientă. În literatură, ca și în natură, el nu domină, ci echilibrează. Când ultimele ecouri ale zilei se sting și pădurea își reia tăcerea, jderul pornește din nou la drum. Pentru el, noaptea nu este un pericol, ci un spațiu firesc al existenței. Se mișcă fără zgomot, ca o idee care prinde formă între trunchiuri și frunze. Fiecare pas urmează o lege veche, nevăzută, o lege pe care omul o observă, dar rar o înțelege, legea echilibrului.
De-a lungul secolelor, omul a privit jderul cu dorință, cu admirație sau cu teamă. L-a vânat pentru blană, l-a studiat pentru mister, a încercat să-l îmblânzească pentru a-l înțelege, dar jderul nu s-a schimbat. A rămas credincios pădurii, ordinii care l-a născut și liniștii de care are nevoie ca să trăiască. În ochii lui mici și limpezi se reflectă ceva ce omul a pierdut de mult, simțul măsurii. În fiecare ecosistem există o lege nescrisă. Nici o ființă nu trăiește doar pentru sine, iar supraviețuirea unuia depinde de echilibrul tuturor. Jderul este una dintre cele mai fine expresii ale acestei legi. Nu ia mai mult decât are nevoie, nu distruge ca să trăiască, nu tulbură ordinea care îl hrănește. Își urmează rostul, iar pădurea, în schimb, îi oferă tot ce are, adăpost, hrană și tăcere. În lumea lui, echilibrul nu înseamnă absența luptei, ci măsura în luptă. Totul funcționează într-o ordine tăcută. Fiecare pas, fiecare foșnet, fiecare respirație are un timp și un loc. Această disciplină invizibilă a naturii este poate cea mai curată formă de armonie. Omul, în schimb, a uitat adesea această regulă. Graba, posesiunea și nevoia de control i-au rupt legătura cu ritmul lumii vii. Dar atunci când învață din nou să observe, descoperă că natura nu are nevoie să fie stăpânită, doar respectată. Acolo unde jderul trăiește, pădurea respiră liniștit. Acolo unde dispare, natura își pierde o parte din glas. Pentru că fiecare ființă, oricât ar fi de mică, poartă o parte din armonia universului. Omul a învățat să privească stelele, dar uneori a uitat să asculte pădurea. A uitat că tăcerea ei este vie, că ordinea ei nu este întâmplare. Dar jderul, cu pașii lui ușori, o amintește. Nu prin cuvinte, ci prin prezență. El este pasnicul tăcut al echilibrului. Este acel fir invizibil care leagă întreaga lume. Prădător și pradă, umbră și lumină, tăcere și mișcare. Și poate că într-o zi, când omul va opri zgomotul din jur și va asculta din nou, va înțelege ceea ce pădurea știe de mult, că adevărata forță nu înseamnă stăpânire, ci armonie.